Salutare băieți și fete, la mulți ani mie, la mulți ani și vouă. De ce zic asta? Ei bine, astăzi facem o săptămână de când suntem împreună pe YouTube și sper că vom fi și de acum înainte în număr cât mai mare. Vreau să vă mulțumesc pentru cele 6 abonări și cele 62 de vizualizări. Pentru că este ziua noastră, ziua în care împlinim o săptămână de YouTube, voi filma cât mai multe episoade și sper să vă placă. Ne vedem la episoade. Pa, pa!